Salutare toată lumea, eu sunt Alex, iar astăzi am revenit cu un nou episod din Minecraft Pocket Edition. Deci am făcut asta, Minecraft Pocket Edition Survival, al treilea episod. Așa. Am pus niște muzică pe fundal. Deci, în ultimul episod ne-am culcat, ne-am trezit, am făcut pe terasa și acum vreau să fac o căsuță din lemn de asta. Întâi trebuie un toporaș. Ce muzică e? Ah, da. Toporaș. Da. M-am gândit să fac în fiecare zi câte 6 episoade. Prima dată 3 episoade. Survival Games, Skyblock și Survival. După aia Survival Games, Skyblock, Survival. Pentru că oricum am ce fac toată ziua. Când o să înceapă școala o să fac mai puțin videoclipuri. Pentru că nu o să am timp. Dimineața cred că o să am timp o oră să fac videoclipuri, dar seara o să am mai mult timp. Da. Cred că se aude bine muzica. Că nu știu. O să dau mai tare muzica până când termin de făcut, până când termin la lemn. S-a terminat muzica. Mergem până acasă să începem casa cu ce avem până acum. Trebuie lemn, poate ar trebui să facem mai încoace. Dau, uite ce dăm noi acum. Că nu stai. Așa, facem vreo 4 script. Așa, 1, 2. Mai ne trebuie niște coble aici. Nu stai. Să mai luăm niște cabări.
Bumble. Sper că v-a plăcut melodia. Lasă ușa. De mine mi se termină copul. Am găsit și ștefier. Norocul meu imens. Ne culcăm că să face business. După aia am eu muzică. Ne culcăm. Ce să termină că și de unde să luăm este după aici, mă. Serios, nu l-am văzut pe asta. Trebuie geamuri. Așa că ne ducem să luăm nisip. De aici. Așa, facem gropiță aici. Punem la fier. Nu prea am cărbune, așa că voi pune lemn. Păi, cam atât cu acest episod, ne vedem data viitoare, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, subscribe și tot restul.